Bal de caritate în capitală, oameni cu suflet mare, printre care diplomați, politicieni, oameni de afaceri și artiști, s-au reunit într-un local din capitală la balul anual de caritate Hospice Angelus, unde au făcut donații pentru persoanele care suferă de boli incurabile. Fundația filantropică medico-socială Angelus Moldova oferă servicii de îngrijire paliativă la domiciliu pentru bolnavii care suferă de maladii incurabile în stadiu avansat. Serviciile sunt gratuite, iar pentru a-și îndeplini misiunea, fundația mizează pe suportul companiilor și donatorilor individuali. Este îmbucurător faptul că lumea devine pe an ce trece tot mai receptivă, tot mai mulți oameni participă la acest eveniment de caritate. Banii care se acumulează în cadrul balului sunt direcționate către acordarea acestor servicii gratuite pentru persoanele cu probleme mari de sănătate. În acest an, evenimentul s-a desfășurat sub patronajul președintelui Parlamentului, Andrian Candu. Ceea ce fac ei este o cauză nobilă, este de nedescris greutatea cu care ei se confruntă, voluntariatul pe care îl fac și chiar merită să fie ajutați. Nu puteam să lipsesc de la un eveniment organizat de către o asociație obștească care ajută foarte mult sistemul de sănătate. Prin donațiile pe care le facem, demonstrăm că suntem solidari. Balul de caritate a fost organizat pentru a 8-a oară. Tematica din acest an a fost Twist and Rock and Roll. În cadrul evenimentului au fost expuse 10 loturi de obiecte la licitație. De exemplu, această minge semnată de toți jucătorii legendare echipe de basket Utah Jazz a fost cumpărată cu 325 de euro. Sosteniamo l'Angelus Moldova. Susțin activitățile fundației Hospice Angelus. Mai mult ca atât, îmi amintește de tinerețea mea. În trecut am fost un bun jucător de basket și este un cadou foarte bun pentru mine în seara aceasta. Pe parcursul anului 2016, peste 2500 de pacienți au beneficiat de serviciile medicale Hospice Angelus. În luna februarie, curent, televiziunea publică Moldova 1 a fost premiată cu o diplomă specială pentru organizarea telemaratonului de colectare de fonduri pentru asistența bolnavilor paliativi.